Bine vă regăsesc, dragi copii, dragi părinți, dragi educatori, aici pe canalul meu de YouTube Edu4CES, un canal dedicat vouă cu foarte multă dragoste. Astăzi vă propun o activitate de citire în natură și vă invit în grădina mea. Ce aș dori să facem astăzi este să descoperim 5 flori, să vă uitați la ele cu atenție, să le descrieți în câteva cuvinte și apoi să le citiți denumirile, mai întâi pe silabe și apoi legat. Prima floare pe care o avem este un De asemenea, putem să spunem dacă sunt mai multe flori, vom spune de asemenea, putem să spunem așadar, floarea noastră este un bujor. Bujor. Un bujor roșu. A doua noastră floare este o De asemenea, putem spune și dacă avem mai multe flori, vom spune de asemenea, putem să spunem și așadar, floarea noastră este o petunie. Petunie. O petunie mov. Următoarea noastră floare este o De asemenea, putem să spunem dacă avem mai multe flori, vom spune de asemenea, putem să spunem așadar, floarea noastră este o dalie. Dalie. O dalie vișinie. A patra noastră floare este o De asemenea, putem să spunem dacă avem mai multe flori, vom spune de asemenea, putem să spunem și așadar, floarea noastră este o mușcată. Mușcată. O mușcată mov. Mov deschis la exterior și mov închis în interior. Ultima floare pe care vreau să vă arăt nu este o floare de grădină, ci o floare de câmpie. Totuși, ea s-a încăpățânat să crească la marginea grădinii mele și este o floare De asemenea, putem să spunem
Dacă vom avea mai multe flori, vom spune sau așadar, floarea noastră este o floare de mac. Mac, un mac roșu. Dacă v-a plăcut acest material, vă invit să-l revedeți, să exersați citirea și pronunția fiecărui cuvânt și, la sfârșit, să nu uitați să vă abonați la canalul de YouTube Edu Forces. Vă mulțumesc!